Astăzi v-am făcut un video cum să scrieți pe imagine, adică cam într-așa fel. Să-l puneți pe YouTube, pe deci intrăm pe un browser și o să vă las eu link-ul în descriere. Pentru prima. Dacă vreți să puneți mai multe imagini, adică imagini, puneți acolo. De aici dacă vreți să scrieți pe imagine, apăsați aici la edit. Dăm la computer și alegem o imagine. O să le pun simplu. Și aici puteți să dați așa, mai aproape, cum doriți. Contrastul. Deci dăm la acest T și aici puteți să scrieți ce doriți. Aici vă alegeți scrisul. Eu o să-mi aleg cu acest, dacă acesta este foarte interesant, dar o să scriu cu altceva. În fine, să les așa. Eu am scris saltare, aici puteți să puneți cât doriți, 90, 80 și dăm aici la flow, adică floare. Puteți să puneți și așa. Floare albă, puteți să alegeți în verde. Și dăm la OK. Aici puteți să vă alegeți ceva, să puneți cam aici și scrieți ce doriți. La mine de la 8 de fapt. Пишу письмо, здравствуй, мама. Все как прежде, хорошо, все нормально. Светит солнце, а в горах стоит туман. Мать не знает, как бывает трудно нам, мать не знает, как мы ходим по горам, как проходим наши юности года в Дагестане, где идет война. Взрыв гранат шагает наш отряд, там где-то далеко в горах стрельба. От шума взрыв гранаты трассера летят.